Ce se mai aude de Sense for Fit, proiectul meu de 100i? Te salut și astăzi vreau să discutăm despre un proiect care mie mi-a atras atenția încă de anul trecut și o să discutăm câteva aspecte importante, câteva update-uri și ce s-a întâmplat între timp, da? Până una alta, nu uitați să lăsați un like, un comentariu și un subscribe pentru că mă ajută tare mult să cresc această comunitate. Vizitați linkurile din descriere dacă e de interes pentru voi și hai să ne vedem în continuare. Bun, după cum știți, ieri, sau ar trebui să știți, ieri, pe data de 10 ianuarie, investitorii din spațiul privat, care au investit în private, au luat tokenii. Bun? Hai să discutăm astăzi pe larg despre ce s-a întâmplat. S-au dat 15% din token după aproximativ 3 luni de așteptare, pentru că am avut un cliff de 3 luni, da? Adică o pauză de când s-a lansat propriu zis coinul SFIT și până am primit noi investiția. Și ce să vezi, surpriză, proiectul a scăzut aproximativ 50% sub prețul de private. Și bineînțeles aici au fost diverse prețuri. Prima dată s-a intrat cu un preț de 0,050, ceva de genul ăsta, după care a scăzut pentru că s-au adăugat token de la 600 de milioane, s-a făcut un miliard de tokeni, s-au primit niște airdrop-uri și așa mai departe. În schimb, s-au primit 15% din total la un preț destul de mic față de prețul de listare, care a fost 0,029, după care prețul a scăzut sub 0,14, adică la jumătate. Și problema cea mai mare a fost nu că a scăzut, ci a fost prin faptul că mari investitori, cel puțin eu așa cred, pentru că am fost unul dintre mari investitori, să zic, în proiect. Un alt proiect despre care, dacă vreți să vorbim, este Black Hat, în care am investit în private. Nu am apucat să vindem și nici n-am vrut să vindem măcar, în schimb a fost acest dump. Și bineînțeles pe grupul societății, da, pe grupul de suport sau de news al proiectului au apărut anumite chestii intrigante, cum că alții au fi primit tokenii mai rapid și au apucat să facă pump and dump. Nu știu de ce ai face pump and dump dacă ai vinde mai ieftin decât ai cumpărat, adică n-are nicio logică, dar piața a scăzut cei drept de atunci și dacă ar fi vândut pe break-even, totuși ar fi putut să migreze către alte proiecte și cred că de aici a venit divergența asta. Însă, eu vreau să vă spun și părerea mea. Am avut un tichet destul de mare și am mai avut câțiva investitori, niște persoane apropiate, care au înțeles că proiectul este long term. 27 de luni de vesting, adică de-abia în luna 27, mai sunt 24 de luni, pentru că au trecut 3 luni, poți să îți iei toți tokeni și vei primi 15%, iar ultima tranșă va fi 15 la 4 luni, după care va fi o tranșă de 10%. Și le-am zis, băi, faceți ce vreți, puteți să vindeți, însă scopul nu este să vinzi pe minus, clar. Scopul principal ar fi ca tu, în momentul de față, să beneficiezi de tokenii pe care îi ai și astfel vorbim despre staking. Aceștia au făcut o platformă de staking, da, în care ai anumite beneficii și dacă intrăm la ei pe Twitter, imediat intrăm pe Twitter, Sense. Dacă intrăm la ei pe Twitter o să vedem exact beneficiile pentru cei care sunt la Platinum. Atenție, Platinum undeva la 2 ani de zile, un minim de 14.000 de tokeni la staking, bineînțeles cu o perioadă de early withdrawal de 20 de zile, însă un penalty de 29%. Deci dacă îi pui pe 2 ani de zile și vrei să-i scoți, o să ai aproape 30% minus, ceea ce pentru bear market este destul de dificil. Au încercat și cei de la Multiverse X și ei să adopte anumite metode în care să țină oamenii la staking până la urmă, da? Bun. Ce primești dacă faci staking pe partea asta de, hai să vedem cum se numește exact, Platinum Pool, da? Ai early access to tokenized gym, da? Early access to noua colecție de NFT-uri, da? Discount fit to earn NFT, 30%, max 35 de NFT-uri și free access to Sense for Fit gyms 24 de luni. Îmi place foarte mult chestia asta, mai ales că ei au deschis prima sală, sau urmează să o deschidă prima sală Sense for Fit, arată interesant, nu este pentru mai mari trăgătorii de fiare, este mai mult așa Kango jumps și cardio și chestii de genul ăsta, circuite. Îmi place
Iau și un sistem de franciză și vă zic acum în premieră că mă gândesc și eu la o franciză, pentru că îmi place sportul, mă rog, a fost printre primele mele iubiri, dacă pot să zic așa. Dar asta cu 24 de luni free, stau și mă gândesc, bă, pe cât sună de bine, pe atât de rău este, din punctul meu de vedere. De ce? Pur și simplu, nu știu, nu mi se pare că... Bă, ce e gratis, din punctul meu de vedere, ce e gratis nu prea e luat în seamă. Deci dacă ai 24 de luni, nu o să te duci ca atunci când știi că urmează să dai 200 de lei pe abonament pe lună la sală și te duci numai să nu pierzi banii. Adică ai o durere aici, da, investești, așa mai departe, da, nu știu ce să zic. Deci îmi place inițiativa, îmi place foarte mult chestia asta, dar nu știu dacă aș fi implementat-o. Și bineînțeles aveți Platinum, Gold, Silver și nu mai știu ce, imediat ne uităm. Bun. Așa. Pe lângă chestia asta, ce voiam să vă arăt, mi-am luat un Fitbit din ăsta, este un ceas, o brățară fitness de ceva timp, care îți măsoară pulsul, BPM-ul și așa mai departe, pașii. Mă, și este în jur de 200 de lei, da, 250 de lei, 300 de lei, 500 de lei, un smartwatch, 1400-1500 de lei, depinde, nu știu acum exact prețurile, că nu e primul watch digital pentru mine la modul ăsta, nu știu dacă am mai avut până acum așa ceva. În fine, n-a fost de interes pentru mine, sunt adeptul ceasurilor normale. În schimb, descarci aplicația, cumperi un NFT, deci cumperi un NFT care văd că este minim 1,95 EGOL, aproximativ $70. Îți descarci aplicația Sense for Fit, dar mă rog, poți să cumperi orice NFT de aici. Te loghezi cu wallet-ul Maiar, ai 2 EGOL și cumperi aici un NFT. Îl pui în aplicația Sense for Fit, te conectezi cu un device, de exemplu Fitbit-ul ăsta, Garmin sau nu mai știu exact ce mai este, un smartwatch de la Apple care ăla merge. Și după care începi și faci reward-uri, adică faci bani. Deci pe lângă faptul că pui la staking și nu vinzi acum pe minus, că ar fi o prostie, nici mie nu-mi place lucrul ăsta, credeți-mă, nu-mi place deloc că e bear market și că proiectul a avut anumite dificultăți și așa mai departe, trecând peste toate astea, mai sunt niște metode de a face bani. Staking și sport. Sport alături de un 200 de lei Fitbit și $70. Deci undeva cu, nu știu, $100, $120, poți să începi să scoți bănuții, adică să faci, nu știu, undeva la $100-200 pe lună, da? Bineînțeles, în funcție și de cât costă un S-Fit. Haideți să vedem din punct de vedere tehnic, unde din punctul meu de vedere proiectul stă mai nasol. Avem o creștere de 5,63%, foarte frumos. Hai să vedem pe un an. Bine, el s-a lansat pe la 0,029, da? După care a început un trend descendent. Bineînțeles, înainte de asta, dacă mi-amintesc, când a avut public-ul pe BeHero, s-a vândut la 0,080, dacă nu mă înșel, și s-au făcut ceva gain-uri frumoase cu proiectul, asta pe BeHero, pe Jexchange, da? Jex.exchange. Bun, după care el s-a lansat propriu zis pe Maiar și nu mai știu pe ce platformă, mă rog, pe Maiar Exchange, după care a început să scadă, bineînțeles, până la undeva la 0,022. În schimb, da, cu o zi înainte a început să meargă prețul în jos, pentru că mulți se așteptau probabil să vândă, foarte mulți care primesc fondurile și au început să se vândă treptat și a ajuns undeva până la 0,16, 0,17. În schimb, dumpul mare a fost la 0,12, 0,13, da? Și asta nu prea le-a convenit oamenilor și sincer nici mie nu mi-a convenit și aici văd o chestie așa mai intrigantă, dar nu-mi fac probleme pentru că eu am mai acumulat puțin, da, nu foarte mult, puțin acolo, să-mi fac un cost mediu mai bun, chiar dacă am luat în private, pentru că acum cei care n-au luat în private și au banii din private, practic sunt mai avantajați, dar nu se știa faptul că hai să zicem, va fi bear market și va scădea atât de mult proiectul, deci n-aveam cum să știm aceste lucruri. Îmi pare rău și mie, dar consider totuși că mai are potențial în bull market, da? Acum nu e un sfat financiar, pur și simplu eu am dat banii, am investit, cunosc echipa, cunosc oamenii, nu cred că ar trebui să ne facem griji, adică n-ar trebui să facem FOMO sau să dăm cu pietre în oameni, pentru că ei chiar livrează, adică lucrează de la CTO la
CEO și CEO îi cunosc pe toți și mi se par niște oameni de calitate care chiar vor să pună plus valoare în comunitatea asta, dar nu pot să bag mâna în foc pentru nimeni și nici măcar pentru ei, nici măcar pentru mine nu vreau să fac acest lucru, pentru că e perioada care este, încă nu suntem în recesiune aia, adică nu s-au văzut, suntem în recesiune, dar nu mulți recunosc și încă nu s-au văzut efectele, tot e prosperitate economică și așa mai departe și da, dacă rămâneți bullish, puteți să achiziționați tokenul, dacă nu rămâneți bullish pe proiect, pur și simplu achiziționați cu $120 un ceas și aplicația și faceți reward-uri și cu reward-urile alea, pana mea, faceți staking 14.000, vă duceți la sală 2 ani gratuit. Deci dacă luați calcul 100 de lei, aveți 2400 de lei pe care îi primiți. Asta înseamnă undeva la $500. Îi primiți free în avans pentru 2 ani de zile. Ceea ce e huge, e wow, mi se pare super tare. Dar mulți dau cu piciorul și na, 14.000 de monede nu sunt chiar atât de multe. Ia să facem un mic calcul. Da, sunt vreo $200 aproximativ. Da? Dintr-un calcul rapid, $200, 14.000. Nu e mult, da? Nu e mult. Costă $40, ai 10.000, da. Un calcul destul de simplu. $200 plus încă 320, acces 2 ani la sală, acces la aplicație cu antrenamente 1 an de zile, poți folosi codul meu, FITSECVASI, împreunat, vă las un link în descriere dacă vreți să vă activați aplicația. La ceas nu am niciun cod, dați 300 de lei și luați, sau 200 de lei și cumpărați un NFT, cel mai ieftin NFT pe care îl puteți upgrada voi, pentru că faza beta cred că a trecut la aplicație și acum puteți să faceți pe bune reward-urile și așa mai departe, da? Deci din punct de vedere tehnic proiectul nu stă atât de bine, în schimb din punct de vedere fundamental eu sunt încă bullish, da? Sper să mă uit la video ăsta și să-mi dau dreptate în următorii 1 an sau 2, pentru că în 2025, în ianuarie pe 10, va fi ultima tranșă a proiectului și poate prindem un bull market atunci, în momentul ăla și o să fie o binecuvântare vesting-ul ăsta, adică nu o să vindem pe minus. Eu nu am vândut niciun coin, am mai adăugat în portofoliu, nu trebuie să faceți neapărat ca mine, am ceasul, am aplicația, am apucat să fac reward-uri, am acces 2 ani la sală, poate, pe partea de business, luăm și o sală, să vedem. Îmi place chestia asta, nu știu cât de profitabil ar fi, mai ales cu 2 ani gratuit, dar vedem. Bun, deci staking, hai să ne conectăm puțin cu MyArap-ul, imediat. Poate punem și la staking, atenție, este un alt wallet. Hai să vedem pe partea de vesting la private. Așa, 156 de milioane alocare la private, dintre care aproximativ 1 milion am avut noi, aproximativ, deci am fost 1 din 150 aproximativ, da? Pentru că au fost mai puține. După care Seed-ul 120 de zile, Team-ul abia în 360 de zile, după care Cliff-ul ăsta 360 de zile pauză, practic ei la anul o să-și ia reward-urile sau mă rog la final de an. După care mergem la staking și vedeți că avem aici 4 agenții disponibile, da? Aceasta prima nu este disponibilă. Avem Copper, Silver, Gold și Platinum. Și eu am, nu știu cât am exact, n-am staking pe acest, deci avem așa, 3 luni, 6 luni, 1 an și 2 ani, da? Bun, 14.000 minim, o să pun pe un an, 8.000, uite că am 21.000, o să pun pe un an, 8.000, bun, dăm sign transaction și se încarcă și o să mai pun staking, cât mai am, minus 1000, așa, 4.000 aici, 4.000 aici, dăm pe stake, dăm sign și o să mai rămân cu puțină lichiditate pentru upgrade-uri pentru aplicație, da? Bun, să mai rămâne cu puțină lichiditate, zic. După care pot să pun pe 3 luni tot, în schimb, o să se adauge aici la active staking, știu de la wallet-ul celălalt, da? Și putem da claim o dată pe zi dacă avem minim un S-FIT de luat. Și există două chestii prin care mai poți face lichiditate cu acești bani. 1. Dai reinvest, ceea ce nu este deloc rău, da? Să-ți crești investiția. 2. Schimbi în USDC sau în e-gold. Ai strâns 2, 3, 4, 5 e-gold, îi vinzi la $1.000 și ți-ai scos o mare parte de investiție în 2-3 ani de zile, da? În schimb, dacă dați în stake,
o să aveți un fee de 19%, 29%, 9% sau 5%. Ia să vedem cât mai avem. Mai avem 9230, aproximativ $130. Și îi lăsăm aici, venim o dată pe săptămână, dăm unstake, sau, nu unstake, reinvest sau claim și trecem mai departe. Bun. Deci avem aici vesting-ul, staking-ul, aici este platforma, o să vă luați în descriere, alături de linkul meu de referral, dacă îl vedeți aici, probabil domnul editor poate să-l pună, dacă nu-l vedeți în descriere, dacă nu reușește să vadă această parte. Da. Bun, o ultimă știre, după care vreau să vă las, nu vă mai zic mai multe. Cei de la Bullperks au făcut o chestie ciudată pentru ei, pentru că nu e clar exact ce s-a întâmplat. În schimb, de când am văzut în acest tweet, Sense4Fit a fost forțat să dea 75% din tokenurile de pe Bullperks când au avut public sale-ul, pentru că le-a scăzut mai mult de 50% prețul, da? Au avut ei niște reguli și, mă rog, prețul a scăzut destul de mult. Nu s-a recuperat acest preț, da, cum s-au înțeles ei că, bă, n-ai voie să fii pe minus gen la modul ăsta. Pentru mai bine de o săptămână, adică a avut un trend descendent fix și am văzut pe analiza tehnică și au zis că o să returneze cei 75% din banii pe fonduri, așa, ei au fost de acord. În schimb, aceștia vor fi distribuiți egal per tichet câștigător și cred că asta are legătură cu dump-ul avut în piață, refund-ul ăsta, pentru că practic au fost vânduți, da, așa înțeleg din chestia asta, și o să fie redistribuiți pentru B-Hero Launchpad Sense4Fit Public Sale. Și acum dacă intrăm pe Incognito și intrăm pe B-Hero, dăm la Home și practic pentru cei care au intrat și au avut Blackhead la staking și au intrat aici în public, sunt deja pe Home, da, ar putea să dea claim la acești token. Nu știu exact, n-am încercat. În schimb o să încerc și poate o să vă țin la curent. Apropo, mai avem aici 1, 2, 3, 4 proiecte care urmează a fi lansate pe B-Hero, deci noi ICO-uri. Chiar dacă nu mai e perioada lor, nu strică să dați un ochi. Da? Și după care, mă rog, și vești bune, peste 50.000 de downloadări la aplicație, peste 100.000 de membri și așa mai departe. Au anunțat platforma de staking, deci dacă vrei să intri în ecosistemul de fitness, să îți pui la staking tokenii și să-ți crești experiența. Da, cam atât cu Sense4Fit-ul, încă rămân bullish pe proiect, nu dau în oameni, pentru că consider că știu ce fac, au avut niște minusuri cu lucrul ăsta din punctul meu de vedere, sper să-și revină, dacă nu o să-și revină mai facem un video și vedem exact unde am greșit. Și o să fiu mai atent la anumite investiții mari pe care le fac, pentru că unele sunt emoționale, bazate pe networking, dar cred totuși că merită o șansă proiectul ăsta, din punctul meu de vedere. Hai pe aplicație, hai să vedem ce putem face, vă las codul în descriere și ne vedem la video următor. Nu uita de like, comentariu și subscribe. Ne vedem, pa, pa!